Salutare toată lumea, nume este Lau și bine v-am găsit la o nouă serie pe canal de Mad Skill Motocross 2. Și pe acest joc mi-am luat hack pentru că e foarte greu să treci fără hack. Sunt la Master. Cursa a doua. Dacă nu știți jocul, puteți să-l căutați. Este free, adică gratis. Pauză să dau drumul la sună. Și eu sunt ăsta galben de aici și ăla e celălalt. Și am 99 la rachete pentru că, da, am hack. Pot să fac așa. Oho, ce căzătură! Stați-mi pic să scot facecam-ul. A durut. Oh, yeah! Olo! Ce sare el, băi! Mă cunosc, fraiere! Am făcut... Mamă, de la căzătură asta sunt. O să o pasă. Mamă, fix pe ăla încă. Da, e. Iar, eu sunt. Ce șanse erau să cadă acolo? Finish. Ace. În 53 de secunde m-am terminat. Drăguț. Flossy. Această hartă porca mult. Oh my god, m-am dus pe spate. Pe spinare. Adună-le pe măcar. Și mai merg pe jos mult. Stă piciorul ăla. Nu! Chiar mi s-a decorat. Îmi place că mă trecut în față, mă rog. Uite, nici mai nou. Eu am filmat pe ăla din față. Sweet. 2 lei. Dar să niște curse speciale, nu sunt capitale de mine.
Master te învață să faci backflip-uri, să te lași pe roată din fața, din spate. E ceva de genul. Și te mai, am uitat să vă spun, vă mai învață cum să aterizați. Da, deci nu. E bun, să vedeți cum fac eu. Oh my god. Da, și vă mai bagă și o rampă. Dacă nu o fac. Nu vezi, nu să... Nu ți-a pus. Dacă l-ați deschis să oricum de 2 like-uri, bună, happy. Salut. Nu știu cum este drăguț. De exemplu, utilizez spărate din spate, asta mă învață. Ace. Nu știu cum dau un ace. Și clipurile vor avea 10-11 minute. Mamă, ce nos, cu ce nos am pornit. Mamă, m-am zis bine acolo. Are 3 leapuri asta. Că am jucat și 4. Și era șmecher. Era șmecher cu să furat de teren. Era pânditor. Da. Ia asta te arată. Și nu mai mă opesc. Da. Vă mai învață să faceți backflip-uri la înălțime mică, aproape de sus. Cum să fac? Sau să te lași pe roata așa, dacă am mai și mie. Sau aterizezi pe roata din spate, față. Ce asta? Aolo! Asta dacă nu mai mic. Da, ursele sunt amuzante, sunt șmechere, uite că acum zumesc, nu așa. Mai e și lungă. Oh! Restart. Ăla face backflip-uri, n-are treabă. N-are treabă, om. Așa mai bine. Nu! Mai cade și nu fac. Uite, mă duc pe ăla. Da, poți, dacă l-arătăm pe mare, poți să mergi în aer. Mi-a plăcut, am mers, dar n-am mers. Mamă, în cap am căzut. Pe burtă. Hai să luăm un singur, nu să terminăm și noi acest race. Da, mi s-a stricat roata din spate, ce păcat. Poate îl întrec pe ăsta, normal îl întrec, eu folosesc nitro asta, nu. What the fuck, ce-a fost asta? Acum merg următorul. Bă, asta urăstul că nu se oprește, caracterul. Hai să facem 12 minute. Terminat.
Nu contează, o să fac eu camera. Hai să ne băgăm o cursă. Scram, 2 la. Bine, îți 2, nu ca la aia 3. Mamă, am utilizat bine, da. Bine că caracterul n-are viață, omul da. Durabilitate, adică să nu se strice. Și n-am mai jucat de mult un joc cu motociclete. Și am zis să apară și pe canalul meu. Aolo! Oh, yeah! Eram sigur că o să fie ceva de genul. Mai îți bagă un munte de ăsta în față. Și strigă tot. Dar cum merge? Da, și dacă stai de un munte mare, bine, nu să fie drept muntele în sus, așa, te duci mult și o să ai șanse să utilizezi bine, uneori. Uite, aici am Chris. Ba nu, glumești! Ei, cam atât a fost acest episod, eu am fost Laud și ne auzim la viitoare. Pa, pa!